Delia, seară a fost avertizată de Laura să aibă grijă. Spunea Laura că se bucură pentru ea, dar să aibă grijă. A pornit discuția fetelor de la faptul că Delia a pregătit pentru doamna Ioana seară un tort. Dânsa a fost sărbătorită, apoi cele două fete au stat puțin de vorbă. Spunea Delia că ea a mers în bucătărie din întâmplare, chiar în momentul în care mamele pregăteau coșul pentru doamna Ioana și că a aflat atunci că nu a venit tortul pentru dânsa, vine abia azi și mai era o jumătate de oră până la ora 12, nu avea ce să facă, s-a gândit să facă niște blaturi proteice și a improvizat așa rapid un tort care înțeleg că a fost ok. Laura spunea că a fost ok și chiar a ajuns pentru toată lumea și a avut și dânsa tort, s-a bucurat. Apoi, după discuția aceasta, Laura i-a spus Deliei să știi că mă bucur pentru tine, dar ai grijă. Ce a răspuns Delia nu s-a mai auzit pentru că cei din staff au oprit sunetul.